Ciao dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și astăzi o să vă arăt un sos extraordinar care stă pe mesele noastre de Paști de când mă știu eu. E un sos de maioneză cu coz de ceapă verde. Foarte ușor de preparat, în două variante, clasic și dietetic, o să vedeți mai departe. Și uitați-vă aici cu ce se potrivește, perfect. Ne punem câte o lingură, două din acest sos pe drob, șunca fiartă de Paști, fără de care nu-i Paște în Ardeal și Banat, merge bine cu ouăle roșii, care aici sunt decojite, cu cașul, cu ceapa verde. Rămâneți alături de noi ca să vedeți cum se prepară acest sos simplu și foarte gustos. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie pentru sosul de maioneză cu coz de ceapă verde, specialitatea familiei noastre pentru Paști, da, și pentru alte ocazii. Pe blog, vă las link, avem rețeta cu 2 gălbenușuri. Acum eu am augmentat-o un pic, am crescut ingredientele ca să o fac cu 3. Înseamnă că am adaptat și celelalte cantități ale ingredientelor. Și atunci avem nevoie de 3 gălbenușuri, eu folosesc gălbenușuri crude, 3 lingurițe cu vârf de muștar, eu vă zic că l-am și cântărit, sunt 50 de grame, de muștar simplu de masă. Pe urmă, la fiecare gălbenuș eu pun 70 de ml de ulei, mult mai puțin decât se pun în alte rețete de maioneză. La 3 gălbenușuri, 200 de ml, 210 ar fi, eu am 200 aici. Ulei de floarea soarelui, nu de măsline. Smântână, grasă, acrișoară, fermentată, ca pentru papanaș sau sarmale, cu 24% grăsime, 75 de grame. Nelipsita sare și coz de ceapă verde, care provin, uite, de la cepele astea, erau așa lungi, le-am scurtat, dar totuși mesenii mai au parte verde și la cepele astea. Astea o să fie puse pe masa de Paști, ca atare. Și codițele le folosim în mod tradițional în acest sos de maioneză. Și atunci cu ce începem? Cele 3 gălbenușuri puse într-un castron, muștarul peste ele. Aici puteți să vă jucați cu muștar, iute, n-aș pune din ala dulce cu miere, dar poate fi un pic picant. Nu-i greșit dacă aveți o parte muștar fin, o parte muștar cu bobițe, granulat, foarte bun și ăla. Sarea și smântâna mai târziu urmează, la fel ca și cozile de ceapă verde. Și exact ca în rețeta de maioneză, pe care o avem deja făcută video, voi trece la prepararea ei cu mixerul, da? La viteză mică încep și torn treptat din ulei. Celebra maioneză la minut, Savori Urbane. Nu cred că a trecut un minut de când m-am apucat de ea. Și acum o asezonez cu sare. Pot renunța la paletele de mixer, că nu mai am nevoie de ele. Acum pun smântâna. Smântâna îi dă o chestie foarte faină, o consistență deosebită acestui sos și un pic de acreală. De-aia nici nu-i pun lămâie. Muștarul e destul de acrișor, vin și cu smântâna și dă o textură mult mai aerată. Momentan amestec, uite așa, cu o spatulă sau cu o lingură, baza sosului. Bineînțeles că îl gustăm de sare, dacă e cazul mai punem sare, piper nu pun aici deloc.
pentru că o să vină iuțeala din cozile cepelor verzi. Uite așa. Uite ce fain e. E altceva. Nu e o maioneză simplă. Și nu-mi rămâne altceva de făcut decât să închei prin a tăia cozile de ceapă verde. Exact așa. Și să le pun peste sosul de maioneză cu smântână. Și acum amestec totul delicat. Mai gust o dată de sare. Hai să vedem. Ia și mai pun un pic. Și sosul ăsta așa făcut, e bine să stea măcar o oră la frigider, în cutie de plastic cu capac. El poate fi păstrat 3-4 zile fără probleme, mai ales dacă sunt ouăle proaspete. Și o să-l punem pe masa de Paști, pentru că se potrivește extraordinar de bine cu drobul, feliile de drob rece, cu șunca fiartă, șoncul de Paști, cu ouăle fierte și cu tot ce mai avem pe masa de mic dejun de Paști. Revenim cu aranjarea. Cum ziceam, am ținut la frigider sosul de maioneză cu coz de ceapă verde. Și mai normal că nu mergem cu castron de plastic pe masa de Paști, ci îl transferăm într-un recipient adecvat. Ce rămâne, punem înapoi la rece. Și îl decorez foarte simplu cu câteva jumătăți de felie de ridiche. Așa. Nu e obligatoriu, dar arată mai fain. Și poate fi pus pe masa de Paște alături de șonca fiartă sau de șonc, cum se zice în Banat, de drob, caș și alte bunătăți. Dragilor, aici e sosul pus pe masa de Paști. Cum v-am zis, se potrivește foarte bine cu ouăle. Sunt ouă vopsite natural cu coș de ceapă roșie și albă. Avem pasca tradițională, care are foarte multă brânză, are mai multă brânză decât aluat. O pâine superbă de casă, pâine de cartofi. Uite aici ce miezare. Aseară am copt-o, perfect coaptă. Șunca de Paști, șoncul fiert, caș, ridichi, o pască fără aluat, ceapă verde, ridichi, roșiuțe, că acum se găsesc, drob și acolo vedeți și bucata mare de șuncă. Iar șunca cu drobul și cu cașul merg extraordinar cu acest sos. Și aici vă arăt, asta e farfuria noastră tipică pentru masa de mic dejun de Paști. Am drob, am ou pe care l-am ciocnit și l-am decojit, o felie de șuncă cu un pic de hrean, cașul și toate astea sunt coronate cu o lingură din minunatul sos cu coz de ceapă verde. Atâta de bine alunecă totul pe gât cu ele, nu că ar fi ceva care să nu alunece, că drobul nostru, după cum vedeți, este ca o pastetă de rafinat. Dar asta e la noi combinația de Paști și cu o felie faină de pită cu cartofi făcută acasă. Dragilor, ce am uitat să vă spun este că voi puteți face acest sos, dressing, și cu maioneză dietetică complet fără ulei. Da, avem o rețetă foarte faină cu maioneză pe bază de iaurt. Vă las integral în format video, imediat tot aici, în acest clip, deci nu plecați. După ce mi-au rămas buni de la voi, o să înceapă rețeta maionezei dietetice. Și exact la fel o preparați și la sfârșit îi puneți, nu mai puneți smântână, bineînțeles, ci direct cozile de ceapă verde. Dacă v-a plăcut rețeta noastră, dacă vreți să aflați toate rețetele preparatelor noastre de Paști, rămâneți alături de Savori Urbane, abonați-vă la canalul nostru. Bineînțeles, vă mulțumim dacă ne distribuiți clipurile și dacă le apreciați, lăsați-ne comentarii cu impresiile voastre. Vă dorim Paște fericit și să ne vedem cu bine data viitoare. Ciao! Rămâneți aici alături de noi ca să vedeți și cum se prepară maioneza dietetică de care v-am pomenit înainte. Ciao, dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și astăzi vă propun un sos dietetic care poate înlocui cu succes maioneza, având de 15 ori mai puține calorii decât maioneza clasică. Nu conține strop de ulei,
Este foarte fain, fin, cremos. Se poate folosi la salată băf, la ouă umplute, salate de ciuperci cu maioneză, salată de conopidă sau de fasole verde. Practic poate înlocui maioneza. Haideți să vedem cum se face. Din ingrediente ieftine și foarte rapid. Pentru maioneza dietetică, care are de 15 ori mai puține calorii decât cea clasică, avem nevoie de 4 ouă fierte timp de 5 minute. Gălbenușul lor arată așa, da? Deci nu e nici cleios, dar nici fiert tare. 300 de grame de iaurt grecesc. Iaurt grecesc, să ne înțelegem, este de fapt în stil grecesc. Și aici am o variantă cu 2% grăsime. Este și cu 10%, de acolo deja avem grăsime mai multă și mai multe calorii. Ce-ar fi de spus că iaurtul în stil grecesc este preparat în România, după metoda grecească, care ce presupune? Strecurarea iaurtului clasic. Pentru că are foarte mult zer, iaurtul natur simplu, și atunci ăsta se strecoară și se obține un iaurt cu textură cremoasă, da? Pentru că mulți cititori au zis că de ce nu folosim iaurt românesc. În primul rând, iaurtul nu e românesc, pentru toată planeta asta face iaurt, din lapte fermentat și lapte bătut și alte produse. Dar, în mod special, iaurtul în stil grecesc este indicat pentru această rețetă. El are cam 61 de kilocalorii la 100 de grame. Uleiul are 900 de kilocalorii la 100 de grame, sau mă rog, de mililitri. Mai am nevoie de 4 lingurițe rase de muștar, simplu, de masă. Da? Și un pic de sare. Se lucrează totul cu blenderul de mână în paharul blenderului. Și începem. Punem ouăle, așa jumătăți. Uite ce fain este. După ce fierbeți ouăle, imediat le puneți sub jet de apă rece și le răciți foarte bine, că atunci se vor decoji ușor. Și ele trebuie într-adevăr să fie reci, să nu fie aici ouă calde, de-abia fierte. Peste ele pun muștarul. Vedem. 1, 2, 3, 4. Mie îmi place cu muștar. Mai mult. Și iaurtul grecesc. Tot intră în blender. Așa. Sarea se pune la final. Și acum procesăm totul. Și gata. Uite ce fain e. Acum curățăm blenderul. Acum punem sare după gust. Cine dorește mai poate pune lămâie, dar nu prea e nevoie pentru că iaurtul are o aciditate proprie. Dar în funcție de gust, la fel se poate pune un pic de piper alb măcinat. Hai să vedem. Mai merge un pic de sare. Și gata. Dăm un pic la rece și pe urmă o folosim la tot ce dorim, de la ouă umplute până la salate băf și altele. O să vă povestesc în curând. Am lăsat maioneza dietetică un pic la frigider, ca și cantitate 500 de ml, fix. Atât am obținut. Și acum o punem într-un vas de servire. Uite cât e de faină. Foarte fină, foarte gustoasă. Excelentă. Da, ce spuneți? Se poate folosi la ouă umplute, la salată băf. Acum, în funcție de marca de iaurt, se poate să iasă mai groasă sau mai fluidă. Vedeți, prin încercări. Am făcut-o de 3 ori până acum. Odată a ieșit mai groasă, odată mai fluidă, acum mai între. Avem pe blog și salata băf cu maioneză dietetică. E o minunăție. Și chiar merită încercată pentru că aveți de 15 ori mai puține calorii în orice preparat decât cu maioneză clasică. Nu uitați să vă abonați, încercați rețeta, că ați văzut că din ingrediente foarte ieftine. Spuneți-ne cum v-a ieșit, foarte multă lume a testat-o și le-a ieșit perfect. Și vă așteptăm și la următoarea rețetă cu drag. Ciao!